Domnule director, vă mulțumim că ați fost astăzi alături de noi și am văzut că gestul nostru de a vă oferi acest obiect în custodie v-a emoționat foarte tare. Am dorit să ne spuneți ce părere aveți despre această inițiativă a Fundației Dignitas de a aduna aceste obiecte valoroase și de a le pune la dispoziția publicului. Da, ziua de astăzi este o zi memorabilă pentru mine și pentru Muzeul Național. Sunt convins că va fi o zi memorabilă și pentru Fundația Dignitas, care, printre altele, își îndreaptă atenția spre recuperarea și spre păstrarea trecutului. E un lucru extraordinar ca o fundație să ofere unei instituții, cum este Muzeul Național, în custodie o piesă istorică de valoarea arborelui genealogic al lui Carol I. Este un document pe care noi nu-l aveam, îl cunoșteam doar din publicații și este o zi mare și sunt convins că la Muzeul Național acest dar al Fundației își va găsi locul cel mai bun, nu numai pentru a fi păstrat, dar și pentru a fi prezentat publicului. Este o piesă care curând o să fie văzută de concetățenii noștri și de cei străinii care vor trece prin muzeu. Da, ne bucurăm mult că putem să punem aceste piese la dispoziția publicului. Ce părere aveți în general despre aceste obiecte pierdute ale istoriei noastre și ce legătură are această inițiativă, nu știu, cu acea recâștigare a demnității naționale despre care a fost și vorba în dezbaterea pe care am organizat-o astăzi? Sigur, ca un om care și-a dedicat cea mai mare parte din viață recuperării și păstrării memoriei trecutului, gestul Fundației Dignitas de a-și constitui un muzeu este un lucru remarcabil și demn de a fi salutat. Nu e puțin ca într-o vreme în care se distrug atâtea, să vezi că cineva, o fundație, un grup de oameni cu inimă și cu mult entuziasm reușesc să salveze și să păstreze aceste vestigii istorice, oferindu-le proprietarilor lor legitim, concetățenii noștri. În această sală sunt o serie de piese importante din secolul al XVIII-lea până în secolul al XX-lea, ilustrând câteva momente esențiale din istoria României. Este un gest pe care îl salut și sper ca și alte fundații să îl urmeze. Sigur, există o legătură clară între demnitate și respectul de sine și respectul față de trecut. Nu ne putem gândi ca oameni în afara moștenirii noastre istorice. Este una dintre trăsăturile esențiale ale speciei noastre. În același timp nu putem să ne gândim nici ca popor rupți de rădăcinile noastre istorice. Istoria nu trăiește decât prin noi, prin grija pe care o arătăm față de trecut, de monumente, de vestigii, de documente și recuperarea lor este probabil un act de mare pietate, așa cum probabil respectul față de părinți și de strămoși este unul din cele mai importante gesturi pe care le putem face. Vreau să vă întreb când ar putea tinerii să vină și să vadă această piesă la Muzeul Național? Păi, sigur, probabil că în termeni realiști, în cursul lunii septembrie-octombrie anul viitor, când vom deschide o expoziție dedicată unei pagini importante din istoria noastră. Prima tranziție de la un monarh la altul, care nu s-a făcut nici prin revoluție de palat, nici prin lovitură de stat, nu s-a făcut prin violență, ci s-a făcut în termen constituțional. Este vorba de
trecerea de la domnia lui Carol I la domnia lui Ferdinand I în toamna anului 1914. Acest moment va fi comemorat de Muzeul Național printr-o mare expoziție. Însă, e posibil ca și până atunci să găsim o cale de a prezenta publicului, probabil în jurul datei de 10 mai, acest extraordinar document, mai vechi de un secol, despre familia regală a României. Mulțumim mult de tot! Și eu vă mulțumesc și țin încă o dată să transmit recunoștința și aprecierea pe care o datorez Fundației Dignitas pentru acest gest extraordinar de a transmite Muzeului Național spre păstrare o piesă esențială. Mulțumim!